Marcele, adu și mie o cafea, te rog. Marcele, n-auzi? Marcele, adu-mi odată cafeaua! Dar tu nu erai în Dubai! Cum să fie în Dubai, mă? Păi dar am venit acum o lună înapoi acasă. Doamne, iartă-mă. Deci, am o casă de nebuni. Jur pe viața mea. Ai pierdere de memorie? Nu-i treaba ta, Martinica. Bănică, Marcel, Martinica, nu vă mai certați pe o cafea. Mai bine să-și-l facă bănică singur. Dar din gură ca și mai bine să mi-o facă el decât eu singur. Pe mine mă cheamă Brânză, nu mă cheamă Caș! Spatele. A fost bună cafeaua? Am dat cea mai bună din lume, wow. În sfârșit ai și tu mulțumit. Taci odată din gură. Nu-mi spui tu ce să fac. Aoleu. O, că mult să te bată ăștia, Doamne, iartă-mă, serios acum. Hai, Martinica, să plecăm de aici. Ok. Nu mă lăsați aici! Cer scuze, a fost destul de bună cafea. Cu plăcere.